Azi suntem la Agromaș în Ungaria. Sperăm că e ce trebuie, dacă nu, asta este. În Dagra nu a fost ce-a fost. Sperăm că măcar aici nu bulim. Aici avem și jucăria. Case. Avem și un John Deere 6R. Frumos și ăsta. Stai că mi-am pierdut gașca. Stai că i-am găsit. Vedem ce șmecher care cuplă din cabină. Vezi? Da. Și în Ungaria găsim drapelul României, e bine. Ce e un Royal Tractor. Masă e Ferguson. Na, dar asta e fain. Asta e drăguț. Când îl vezi așa. Asta Viti. Da, am ceva promoție. Da, două grade. Da, asta e... Da, asta e asta ce și la noi. Vezi că și noi ăsta e făcut acolo. Da, dar lor nu au acolo ăla. Nu, asta e ca și Nu, asta e mai mare. Stai, cred că 6120. Oare ceva tips nu primim pe aici, sau dacă nu știi maghiară, nu am ca punct și amic. 125. 120, zic ai. Da, e și cuiat cu feile. Stai liniștită că au chei de rezervă. No, ca idee, așa e asta ce vine acum, modelul ce e gratis. Bine, gratis, Rapla. Dacă o să vii. Da, că o să vie. 105 cai. 105 cai, cum îl vezi pe ăsta? Numai că acolo la manete o să fie mai mecanic. Ăsta ce-i? Ba nu, ăsta e fix ăsta e. Exact așa Ăsta la ce-i? Invers, reductorul. Reductor, așa? Ăsta are 4. Da, da. Nu 3 ca și la noi, are 4 și mai încet, mai are cu 0, Aici e de la... manetele hidraulice sale. Întreabă, aici este la ce preț? Nu arată rău. Mai știi ce nu-mi place? Ăla ia. Filtrul ăla de particule acolo. Da. E bun. Cauciucuri ecologice. Nu o să vedem ce e pe aici. Pavilionul ăsta nu e așa mare. Nu o să vedem asta cine vinde aici. Se de ascuțit burghile, așa, că nu vine. Ea de alimentat. Containere, izolație pentru acoperișe. Dar asta e sistemul și la grădina verde. Numai că e la pompă făcut. Aici și Nexon, da. Ba, zic băieții de... Ba, aici sunt băieții de la Cluj. Sau de unde îs? Vezi, că ăla nu mai Nu mai merită. Din Dagra. S-a dus, se duce și... Agraria, că e mai aproape. Dar parcă la Agraria sunt mai multe. Câteodată. Toată lumea vorbește cu toată lumea, numai noi nu găsim cu cine să vorbim. Vrei poză? Du-te, că fac eu poză. Hai, dăm la fotograf. Fă poză la șeful. La mine.
Ce feedback ne puteți da? Nu mai venim nici la Nu mai. slab. Of. Vedem așa la agrarea. Sperăm că agrarea ne mai salvează, că Dacă nu ne lăsăm. în loc să mergem în sus, noi tot în jos. Asta. Hai pe aici.